Armata Chinei a vorbit oficial despre exercițiul militar dedicat intențiilor Statelor Unite ale Americii de a apăra Taiwanul. Colonelul senior, purtător de cuvânt al armatei chineze, a transmis un mesaj clar Statelor Unite ale Americii și partenerilor din regiune, care și-au declarat suportul militar pentru a apăra independența Taiwanului. Armata Chinei a vorbit pentru prima dată oficial despre exercițiul militar dedicat intențiilor SUA de a apăra Taiwanul. Comandantul Teatrului de Est al Armatei de Eliberare a Poporului a efectuat o patrulă combinată de pregătire pentru luptă în apele și spațiul aerian din jurul insulei Taiwan, ca avertisment împotriva sprijinului recent al SUA pentru forțele independenței Taiwanului. Colonelul senior Shi Yi, purtător de cuvânt al armatei, a transmis un mesaj clar: SUA, prin care amenință cu un conflict armat dacă cineva intervine în chestiunea Taiwanului. Taiwanul face parte din China, iar comandamentul Teatrului de Est al PLA este hotărât să salveze suveranitatea națională, pacea și stabilitatea regională, a transmis purtătorul de cuvânt conform CGTN. Rusia și China au organizat primul exercițiu militar de la începutul războiului din Ucraina, ca răspuns la vizita lui Joe Biden din Japonia. Rusia și China au trimis bombardiere deasupra mării Japoniei, iar avioanele au continuat spre sud, spre Marea Chinei de Est, potrivit Sky News, relatează alfanews.ro.